De la începerea votării până la ora 15, la nivelul județului Galați au fost sesizate 7 posibile incidente, toate acestea aflându-se în curs de verificare. 2 exemple de fapte sesizate până în acest moment. Polițiștii cercetează o femeie în vârstă de 24 de ani din municipiul Galați pentru fraudă la vot, după ce s-ar fi prezentat la o secție să voteze în baza unei cărți de identitate care figurează anulată. Polițiștii din cadrul Poliției Municipiului Tecuci au fost sesizați de către președintele unei secții de votare din municipiul Tecuci cu privire la faptul că locțiitorul acestuia, un bărbat de 33 de ani din aceeași localitate, ar fi emanat halena alcoolică și era euforic. După ce bărbatul a refuzat testarea cu aparatul etilotest, biroul electoral județean a dispus înlocuirea acestuia. În continuare, fiecare sesizare cu privire la producerea unor incidente electorale va fi verificată cu operativitate, imparțialitate și profesionalism din partea angajaților Ministerului Afacerilor Interne, indiferent de persoanele implicate. Vă mulțumesc!